Primul pe lista candidaților PNCCD la alegerile europarlamentare este chiar președintele partidului, Aurelian Pavelescu. PNCCD este partidul României profunde, este partidul României morale, partidul României adevărate. Aici noi nu facem politică de partid, cu morală de partid. Nu facem politică cu interese de partid. Și ne-am angajat împreună să facem politică pentru popor, politică națională și politică europeană. Pe lista europarlamentarelor este înscris și Sebastian Bodu, fostul șef al ANAF, cel care a demarat primele cercetări în dosarul transferurilor. Noi venim cu o listă de oameni responsabili, de oameni care au avut rezultate în cariera politico-administrativă, de oameni care au un limbaj politic decent și echilibrat și care cred în valorile tradiționale. Trebuie să le spunem românilor că nu suntem un partid care luptă sub standardul anticorupției, având ca figuri de primă mărime persoane profund corupte. Maria Stavrositu este matematician și fost deputat în Parlamentul României. România are nevoie de o dreaptă unită, de o dreaptă puternică, de o dreaptă unită în jurul unor valori. Consider că a fost și este foarte importantă decizia PNCCD de a condiționa participarea la o dreaptă unită de respectarea valorilor și principiilor care au stat la baza proiectului de țară al lui Corneliu Coposu. Alături de cei trei candidează și Nelu Neacșu, președintele organizației PNCCD Europa. PNCCD susține afirmarea și cu demnitatea intereselor românești în Uniunea Europeană și că resursa umană este cea mai importantă resursă, cea cu care putem concura, cum am menționat deja, cu orice alt cetățean din Europa și din lume. Lista PNCCD pentru alegerile europarlamentare nu se încheie aici. Ea continuă cu Adriana Enescu, Avram Fițiu, Gheorghe Iancu și Valentin Moldovan.